Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Bonjour madame. Vai, merdu. Agora você casa. Daqui a pouco eu lá já mano. Ce nori negri. Dai seama că suntem între țări acum. Senegalul. Wow. Și mi-a primit un pic la budă de astea. Fantastic. Bine ați venit în sezonul ploios. În 5 minute iată cât a plouat. Foai de capul nostru, mai bine era în Sahara. Deci am reușit să trecem, e furtună, e rupere de nori, asta a fost în avantajul nostru că... Nu-mi vine să cred că la 20 de grade ajung să spun că nu mai pot de frig. 3 ștampile, dincolo la vamă, nici nu ne-a deschis mașina. Mai mult am stat la povești cu Da, mine. la un moment dat zic, dar ce așteptăm? Păi zice să se oprească ploaia. Păi zic, de ce? Păi ca să treci, nu treci prin baltă la biroul de vamă. Ba, trec prin baltă. Trec la vamă, se uită la mine, că eram până la genunchi în apă, zice, ce faci? Păi zic să fac formalitățile. Cum zice, da, ești presat? Zice, tu e prese? Adică te grăbești? Zic, da, știți, cu soția vrem să ne culcăm și noi, vine noaptea. Ok, liniștit moldovan, pac, ștampilă. Da? Și păi, figuri nimic. 10 euro a fost permisul să import temporar. Suntem în Senegal, nu trebuie viză. Deci până acum, dacă veniți în Maroc, nu vă trebuie viză, Mauritania 55 de euro la vamă, Senegal nu vă trebuie viză cu pașaport european de România. Bună dimineața! Bună dimineața din Saint-Louis. Rar vezi două țări vecine mai diferite una față de cealaltă. Dacă în Mauritania era cald, nisip, nici un pic de ploaie și foarte puține mașini pe drum, cum am trecut în Senegal, ploaie torențială, sat lângă sat, bară la bară, 40 la oră. Avem încă 200 și ceva până în Dakar și trebuie duminică și încă nu avem multe acte. Hai să vedem ce putem rezolva. E o aplicație foarte tare, iOverlander se cheamă, unde dacă downloadați hărțile aveți acces la informații offline. Noi încă nu avem SIM card cu internet. Pe hartă ne trebuie așa, asigurare la mașină, bancă și aici avem mențiuni făcute de către alți overlanderi. Este duminică, dar mi-e frică să circul fără asigurare la mașină. Suntem în apă, uite-te. Suntem în apă. Că dacă e duminică am reușit să găsim un bancomat, funcționează Visa și Master, am putut să scoatem bani. Am găsit un magazin unde aveau SIM-uri pentru internet, destul de scump, 25 de giga o lună, 45 de euro. 46, aproape 50 de euro. Referitor la bani, o chestie foarte interesantă pe care e bine de știut. Din fericire, în Africa de Vest există multe țări cu aceeași monedă. Francul vest-african, o să vă arăt o hartă. La fel există și francul central african, care are paritate 1 la 1 cu francul vest-african, de asemenea în alte câteva țări. Ei, partea interesantă este că acești franci au o paritate constantă față de euro. Și de ce se întâmplă acest lucru? Pentru că toți acești franci vest-africani și central-africani sunt tipăriți în Franța. Vă dați seama ce înseamnă pentru o țară să nu ai tiparniță, tipografie pentru moneda națională. Deci ele sunt tipărite în Franța.
avut foarte mari emoții pentru că n-aveam asigurare și duminică și am fost în vreo 5 milioane de locuri, mă rog, 5, să căutăm și până la urmă mi-am făcut. E o șmecherie, ca în Uniunea Europeană, dacă îți faci așa numita carte verde, valabilă în toată Europa. Ei, aici e carte brun pe toate țările Africii de Vest și carte roze pentru Camerun și cele două Congo-uri. Și am înțeles că dacă știi să cauți, faci cu 60 de euro pentru 3 luni pe toate țările astea. E bine, eu am găsit ceva cu 23 de euro pe lună, că nu e pentru toate. Ce ne trebuie nouă e Senegal, Gambia, Ghana și Coastele Fildeș, de tot e bine. Bonjour monsieur. Ça va? Ça va? Et vous? Vous avez des bagages aménagés à l'intérieur des chaises passagères, hein? Oui, oui. De ce un bagaj aici? Il y a des bagages à l'intérieur des chaises dans cette maison. Mais j'ai plein de bagages, nous sommes en expédition en Afrique du Sud. Ah, ok. Je m'excuse monsieur. Allez, au plaisir de nous voir. Mersi. Mă, au zis că e interzis, au vrut ceva, na, să ne bage de vină, știi? Că de ce avem bagaj în habitaclu, că e interzis. Domnule, mă duc într-o expediție în Africa de Sud, mă scuz, am plin de bagaj, mă iertați. Bine, bine. Acum deja eram pe teritoriul lui, deja am luat și permisul european, că noi avem un permis de conducere european care se face în fiecare țară pe baza permisului tău. Dacă ți-l ia pe ăla, permis de conducere internațional, dacă ți-l ia pe ăla, tot aia e. Dar să nu ți-l ia pe ăla original, și mă ăla de original de Austria miloasă, zic, gata, are act original, că în regulă nu dai niciun act original. I l-am dat, ceau, vă să dau o copie. Am luat înapoi. Bonjour. C'est bon. Non, ça. C'est bon. Non, non. C'est ça. Non, non. Da, Nous deux. ia una eventual, să nu se supere. C'est bon, ça c'est bon, man. Which one is good? Which one? One. C'est combien? One. Eh, madame. 1000 francs, par belle legend, de C'est combien un mango? 500. 500? Oui. Hai, doi. E unul aici, unul aici, nu? Ia ne mă ce mă din. Un de vous et un de vous. C'est bon? Da. Senegal Atracții veți găsi printre primele 10 lacul Roz, lacul sărat de lângă Dakar. Bla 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 bla, evident că suntem aici. Sau cel puțin așa suntem pe hartă, numai că poate mai multă apă acolo, pentru că aici este un câine, o pasăre și niște mocirlă. Suntem la acest minunat lac care într-o anumită perioadă a anului este roz, acum este un lac ca și oricare alt lac și noi am ținut neapărat să venim aici să-l vedem în speranța că îl vom găsi roz, dar nu, pentru că ne-am documentat mult prea târziu și e loc în sezon, este roz în sezonul ploios. Secetos. Anume, deci în sezonul secetos, din noiembrie până în Iunie. iunie. Ne pare rău. Culoarea roz pe care o vedeți în diferite poze se datorează algelor, e o specie de alge care sintetizează beta-caroten, un pigment roșu. Suntem în sezonul ploios și de aceea lacul nu este deloc roz, Din păcate. dar e o zonă foarte frumoasă și a meritat puținul off-road până aici. Dacă era roz, era perfect. Am văzut poză pe net. E super, chiar super.
200 mètres, tournez à droite. Tournez à gauche, puis tournez à droite. Ce s-a întâmplat în continuare depășește puterea noastră de înțelegere. Pur și simplu ne-am luat după Google Maps, care a spus că ne duce frumos din locul unde suntem până în centru, în Dakar. În schimb, a ales un drum care s-a dovedit nu doar că nu e drum, ci s-a dovedit mai mult o potecă printre case. Nici nu știu cum am încăput cu mașina acolo. Și nici nu știu cum am ieșit de acolo. Cum am ajuns noi aici? Ça. La droite est mieux. À la droite est mieux. Comment est la route là-bas? C'est mieux? C'est très... Cam atâta despre Google Maps. Cum s-ar spune, pun camera pe tine să spui ce ai de gând să spui în apărarea ta. Nu știu, că ies cumva de aici, nu? Uite, aici zice Google Maps să continui la stânga, e un drum mare, continui la stânga, nu? Deci în Google Maps îți spune să mergi pe un drum asfaltat. Dans 600 Chiar mètres, dacă tournez à droite. ocolești mult. Nu mi-a spus să iau pe aici Google Maps, să mă pus să iau pe aici. Da? Da, aia e baiul, că nu mă băgam. Am ajuns în sat, ați văzut, într-un loc în care dacă nu mă dirijau localnicii, eu deja eram într-un loc mai îngust decât mașina, clar, deci nu știu cum am trecut acolo. Deci oricum, dacă drumul asfaltat era mai lung, noi am făcut mai mulți kilometri la cât ne-am învârtit pe aici să căutăm drumul care încape mașina noastră, pe care încape mașina noastră. Asta înseamnă o plajă aglomerată. Salbine, Deci nu mai pot de somn, e ora 11 seara, suntem treji de la 6 dimineața. N-am avut unde să dormim în capitala asta de să nu zic ce, unde să dormim într-un camping. Mă rog, nu am găsit, că am ajuns târziu. Și am găsit un hostel care nu are aer condiționat. Deci, în concluzie, într-o zonă cu risc ridicat de malarie trebuie să dormim cu geamurile deschise. Se aude muzica asta, intră căldura, intră țânțarii, trebuie să stăm îmbrăcați. Patul ăsta, eu stau practic pe lemn. Nu mai pot. Profităm de faptul că suntem în Dakar, unde sunt foarte multe ambasade și rezolvăm vizele pentru următoarele țări. Unele sunt online, altele sunt online cu ridicare ulterior a vizei. Nu ne trebuie viză pentru Gambia. Vom intra în Gambia, din nou în Senegal, Guinea, Coasta de Filde și mai departe vedem de acolo, rezolvăm Ghana și ce mai trebuie. Cum vă spuneam, în Dakar stăm câteva zile să ne lingem rănile.
Dacă veniți în Africa de Vest, cel mai greu lucru nu sunt drumurile, faptul că sunt multe localități, poliția coruptă și așa mai departe, ci toate vizele, permisele și actele pe care trebuie să le rezolvi, în principal dacă vii cu mașina. Și eu să mă duc în oraș să ștampilez permisul de intrare în țară al mașinii, la vamă n-au putut să facă asta. Pas de... Non, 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 j'ai besoin pas de souvenirs. C'est pas de souvenir. Pas. Tu parles espagnol ou français? On peut, français. Français, on peut. Ça va, Sénégal, c'est bon? Ça va, merci, oui. Tu travailles ici en vacances? Vacances. Oh, tout le monde est content. Quel pays? Roumanie. Oh, pe rămâni în Senegal, tu la familie? Oui, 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 c'est en famille. Chiar când începeam să mă gândesc că am ajuns în sfârșit într-o țară africană în care nimeni nu trage de tine ca să-ți vândă ceva, un nene se bagă în seamă, se bagă în seamă, se bagă în seamă și mai să nu scap de el. T'es dans manger le plat sénégalais? Toi, tu es sénégalais maintenant? Ça va, on se dit des visites? Je seulement aller à pied pour voir. Mais non, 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 merci, je n'ai besoin. Mersi, că mi-ați urat poftă bună. E o chiflă, foarte ieftină. Și roz de cola, asta e mâncarea mea de amiază. Deci, a venit singur să rezolv probleme birocratice. Vreau să vă spun că aplicația iOverlander, pe care mi-a recomandat-o Costi de la Sanchez Journey, pe care îl salut, mersi Costi, vă pupăm, este de neprețuit. Acolo îți spune unde să mergi cu carnet de pasajul mașinii, spune la ce etaj, la ce ușă să mergi, pe cine să cauți, de neprețuit aplicația aia. Donc toi, tu habites en Afrique, quoi? Afrique, oui. Pour combien de temps? Je m'excuse? Tu habites en Afrique pour combien de Non, temps? non, non, non. Je suis en une expédition en Afrique. Ah, ok, d'accord. Pour combien de temps? Je suis de Roumanie. En Roumanie? Oui. C'est loin? C'est loin, oui. C'est loin, oui. C'est loin. Combien de... Bucuros că am rezolvat cu actele, am început să intru prin magazine. Poate găsesc un frigider mic pentru mașină. Un alt nene, în halat alb, care evident nu prea avea ce face, s-a oferit să-mi caute el frigider de mașină în apropiere, tot orașul, tot districtul. Aujourd'hui, c'est la fête au Sénégal. Ah, La fête des couscous. la fête de couscous? Oui. Aujourd'hui? Ah, c'est le premier jour de l'année, Ah, Le calendrier. aujourd'hui? La première jour de l'année musulmane, ok. Situația devine încet tragicomică. Omul se apucă să-mi povestească de faptul că mâine este prima zi a anului musulman și de fapt este sărbătoarea cuscusului sau ceva de acest gen.
afară de asta, eu nici nu sunt foarte convins că vreau să cumpăr un frigider de mașină, astfel că îi explic că vreau un frigider de acela special, tip ladă, cu compresor, care cu siguranță nu se găsește în piață, pentru că am încercat și pe internet și trebuie comandat din altă țară. Cu alte cuvinte, sub nicio formă, nene acesta nu va găsi frigiderul pe care îl caut eu pentru mașină. Amor, waatal mel ni kuy dem Patersen. Waatal mel ni kuy dem Patersen, kër sëñ bi. Moto nga yor kay, waatal ñëw noonu. Știu ce veți spune, că de ce îl prosesc pe bietul om. Unul la mână, eu nu l-am rugat să vină cu mine și doi la mână, stați liniștiți, m-am revanșat la sfârșit, pentru că a fost totuși o experiență foarte interesantă. Căutăm 1, 2, 3, 4 locuri și nimeni nu are ceea ce căutăm noi. Salam alaikum. Amor, dama indi génn, dama jàpp kan. Nga dama ma bàyyi tan di bii doon yow dama ñëw Patersen. Gan gi wul bële. Voilà. Viens par là. Oui, ok. Vous avez des réfrigérateurs pour la voiture avec compresseur. Réfrigérateur pour la voiture, 12 volts. Mais avec compresseur. Réfrigérateur pour la voiture, 12 volts avec compresseur. C'est comme un paquet. Compresor clim. Oui, non, non de clim. Réfrigérateur. Pour nourriture, pour l'eau froide, oui. C'est réfrigérateur comme les petits réfrigérateurs de bar, mais pour les voitures, pour 12 volts. oto nga koy branché bu 12 volts. Exactement, exactement. War na am. loolu war na am mais fan lay am. Kay kay. Mais loolu ñuy jaay yi xoolal. est-ce que du am salle de bain. loolu waaw ñuy jaay affaire électroménager yi. Salam alaikum. Salam alaikum. S'il vous plaît, vous avez un réfrigérateur pour la voiture à 12 volts avec compresseur. dama fekk ma toog nga woo ma barke Serigne Bara Mbacké. yaa ma woo de xaalis bëgguma ndeyam waroon nga ko jël ndeyam sax lekk barke Serigne Bamba Mbacké du ma ko lekk boo ñëwee ma jox la ko nañ jox waaye merde yow gore woo si xaalis sax da nga bëgg yow la yaa mënul lekk ndey xaalis yow. Până la urmă am simțit că se îngroașă gluma și va fi foarte greu să scap de acest nene insistent. Astfel că până la urmă am cumpărat un prelungitor de care oricum aveam nevoie și apoi i-am spus că e târziu și trebuie să mă întorc la hotel. Peut-être c'est les 3 ou 5 prises. Prise benn prise bi. Relonge. 5 mètres 5 mètres. prolongé, oui. 5 mètres li muy def suñu kaw la. Monsieur, j'abandonne le cherche, j'ai pas de temps. C'est pour vous, C'est pas de. c'est pour vous. Tu vas venir voir Non, là-bas non, le non, dernier. c'est très tard, c'est très tard. Merci beaucoup. Mais regarde, excuse-moi, toi, tu viens voir qu'est-ce que j'ai fait, moi, chiac, si j'ai fait des trucs. Seulement pour voir, regarde. Non, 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 non. Attends, C'est tard, c'est tard. Merci, merci beaucoup. M-am făcut un prelungitor că dacă vine clima pe care am comandat-o, nu pot să o bag prin invertor pentru că l-arde și îmi trebuie atunci a doua priză de afară, îmi trebuie un prelungitor. Am dat pe el cam 12 euro. Negocieri grele. Totul vreo 10.000, 8.000, a lăsat la 7.000. Părea foarte tare pe aici și nu mă simt deloc în, nu știu, în pericol, adică să-mi furește ceva. Am băgat portmoneul destul de bine. N-am decât vreo 400 de euro în el. Și mi-a place foarte mult atmosfera asta arabă. Senegalul, de fapt, este un amestec, e o țară musulmană, de fapt, dar în realitate e cosmopolit, un amestec de creștini și musulmani și urile și moscheile și tot ce se întâmplă. Oficial, Dakarul are undeva în jur de 1 milion de locuitori. În realitate însă are peste 4 cu toate suburbiile, pentru că e o peninsulă foarte, foarte mare. Toate este locuite, se întinde pe mai mult de 50 de km în interior și de aceea sunt atâția oameni. Ați văzut și aseară pe plajă. Nu știu încotro mă duc, mi s-a stins telefonul, nu mai am net, așa că sunt fără Google Maps să caut ceva mâncare. Nu, au aruncat unul cu o sticlă după mine.
Caut ceva mâncare hai să vedem. Așa, caut ceva mâncare și se duc Alexandrei acasă, o baghetă cu ceva la mașină să mănânce. Am lăsat-o pe ea unde dormim. Dar nenea asta mai rău m-a încurcat decât m-a ajutat. Nenea asta mai rău m-a încurcat, se certa cu el însuși, nu știa unde mă duce, m-a dus la vreo 10 magazine, până la un loc de frigider m-am mulțumit cu un prelungitor. E bun și acela. Principalul e că am scăpat de nenea și a pus și el adaos la preț, am fost și eu bucuros, a fost și el bucuros. Am uitat să vă spun că aici în Senegal carburanții costă motorina 1 euro și benzina 1,20 euro, cam atâta. Aproximativ. Să știți că tot timpul în această călătorie noi simțim că sunteți alături de noi și acum mie nu mi-e frică pentru că știu că vreo 10 dintre cei care ne-au urmărit sunteți în spatele meu și împăziți rucsacul. Și apropo de oamenii care au crezut în noi și care ne-au susținut, printre sponsorii menționați în toate postările, trebuie să-i mulțumesc și Ancăi Popescu de la canalul de YouTube Anca Popescu, un canal de YouTube foarte tare pe care noi îl urmărim. Este vorba de fashion, lifestyle. Anca este din Arad, împreună cu soțul ei ne-au ajutat, ne-au încurajat, ne-au susținut în această expediție și ne-ar plăcea și noi să vorbim, să vă trimitem și pe voi, dacă aveți plăcerea, către canalul ei, să dați un subscribe pentru că e o foarte tare faină. Anca Popescu, las linkul aici în colțul din ce e asta? Dreapta sus pentru voi și în descriere. Bă, dacă caut un magazin alimentar și nu găsesc, băi, să iau și o pâine și o doză de apă minerală rece. E traficul infernal, nu au metrou, din păcate, și tot a doua mașină e taxi. Toate mașinile galbene sunt taxi. Mobile. Nu ne trebuie mobile. O pereche de șlapi, nu trebuie nici șlapi. Bucurați-vă că video ăsta e fără miros, pentru că efectiv te neci aici de la aburii de la gazele de eșapament, în special de motorină. Și în caz că vă întrebați cum filmez, asta nu le place dacă ești cu camera în mână și o pui pe ei. Aici am avut o cameră ascunsă, care am dat-o jos pentru că aveam pe ea doar 30 de minute, se încălzea foarte tare. Și până la urmă am folosit un trick pe care m-a învățat tot Costi de la Sanchez Journey, și anume să pun GoPro-ul frumos aici pe rucsac, pentru că dacă nu-l țin mână și evident pare că e stins, lumea nu se agită și la poliție și la tot a funcționat perfect și e calitate foarte bună. Așa că eu mă plimb, nimeni nu vede, foarte ok. Azi noapte am stat pe net și am completat formularele online și am făcut rezervare la ambasada Coasei de Fildeș.
Și acum pregătim poze și ce mai trebuie și mergem acolo. Iată niște nori negri, așa e în Senegal, sezonul plios. Vine o ploaie, furtună, rupere de nori, după aia Bună soare. dimineața! Ciao. Bonjour, monsieur. Ça va? Un taxi libre? Bonjour. S'il vous plaît. Ambassade de Côte d'Ivoire. Ambassade Côte d'Ivoire. Vous savez? Oui. Ouais, on sait là où c'est. Ouais. Ok. C'est combien? C'est 2000 là-bas. Ok. C'est bon. Merci. Poate vă mirați de ce suntem cu taxiul, dar credeți-ne, cu dita mai mașina nu vrei să te faci prin centrul orașului, așa sau? Nu mai am chef. Nu, adică riscăm să rămânem fără ea, să o facem toată așa, se conduce groasnic, toată lumea se bagă, se... Deci fac programare online la ambasadă, azi între 9 și 12 venim, azi la 9 și ceva. Și zice, domnule, zice, azi nu lucrăm. Domnule, mi-a făcut rezervare online. Nu, azi e sărbătoarea orezului sau care, mi-a zis și ieri că e ceva sărbătoare aici. Zice, a venit unul, sun la ușă, sun 5 minute, vine unul, a dormit. Ce doriți? Zic, am programare pentru viza. Nu se poate, dar am online. Veniți mâine la ora 9. Ambasada Coastei de Fildeș, episodul 2. Am venit dimineața la 9. Pe scurt, nu am fost lăsat să intrăm pentru că avem ambasadă în România și se dă numai în țara de reședință. Ne-am certat cu el vreo oră, am spus, au fost și alți turiști europeni care și-au luat pe parcurs, suntem cu mașina alea. După o oră, portarul zice, da, nu se poate da decât dacă mergeți cu avionul. Cu mașina nu dăm vize aici. Zic, doamne, și eu ce să fac? Iau în altă țară. Cum să o iau în altă țară? Zic, mai e Guinea și Coasta de Fildeș. Și Guinea nu mă duc prin capitală și alea. Scandal, zic, vă rog, nu știu ce. Bun, mă duce la doamna consul. Cu ce mergeți? Cu mașina? Mergeți cu avionul. Nu se poate, nu vă dăm. Nu vă supărați, m-am făcut programare online. Și am zis că vreau să iau viza din Dakar. Am făcut alaltă seară programare, am plătit. Să văd, îi arăt chitanțele de plată. S-au strâmbat, vine un alt consul sau ce era. Bun, zice, așteptați. Am stat în sala de așteptare, cred, 2 ore, nu? Ok. Am stat 2 ore în sala de așteptare, reintrăm la doamna aia. Zice, bun, hai că ce vreți? Păi să mergem. Bun, rezolvăm. Zice, da, vă trebuie bilet de avion. Zic, doamnă, eu, vedeți, sunt cu mașina, uitați acte, poze. Da, nu, zice, sistemul nu acceptă fără bilet de avion. Zic, da, mă, fac un bilet de avion fake. Faceți și vă putem da viza. Bun, am plătit niște bani, am făcut un bilet fake. Zice, și îmi trebuie și un itinerar. Zic, nu vă supărați, itinerar pentru avion sau pentru mașină? Pentru mașină, evident. Bun, și zic, bilet de avion? Bun. Plec la rulotă, am imprimat acolo, am printat, am rezolvat bilete, vin înapoi, ambasada închisă, pauză de masă. Într-un final am reușit să depunem pentru viză. Ar fi trebuit să o primim în 24 de ore. Până la urmă, suntem aici de 5 zile, blocați în Dakar. Și ce am făcut în aceste 5 zile veți putea vedea în episodul următor. Atenție! Va fi unul puțin mai turistic, pentru că nu-i așa, mai trebuie să și vedem câte ceva. La revedere!